Salut și bine v-am regăsit la un nou videoclip de Pazoo Avatar World, pentru că nu m-am jucat de foarte mult timp. Ceva, gen, efectiv, nu m-am jucat nimic. Pentru că nu am mai postat, nu știu de ce, n-am mai postat nici pe canalul meu principal, Alesia Petre. Și astăzi am revenit cu o serie. Începem seria. Episodul 1, sezon 1. Astăzi vă voi prezenta puțin tot ce am făcut în ultima perioadă, cât am muncit, cât m-am bătut. Doamne, cât am muncit pentru tot, pentru nume, pentru case, pentru tot. Glumesc, n-am făcut nimic. Asta lăsăm deoparte și zicem că noi am făcut asta. Eu am făcut asta. Am făcut tot aici. Glumesc. Haideți să intrăm și să vă prezint puțin ce am făcut, ce am realizat eu, pentru că am muncit, v-am spus, foarte mult. Foarte mult. Ok. Bun. Aici. Nu băgați în seama ce au personajele, mă. Ok, aceasta este fata mică. O știți. Cine s-a uitat? Le știe pe toți. Avem aici pianistul nostru, menajera noastră, cine nu știe și bucătărea să-și tot, ce face ea prin casă. William, cine nu știe, cine se uita înainte, forță, el este servitorul. Imediat voi prezenta mai bine. Mama. Ok, și ultimul, tata. Nu, să nu uităm de un personaj foarte drăguț, foarte simpatic, care nu prea este băgat de obicei în seamă și este mai închisă. Mai închisă? E cuvântul bun pentru ea? Sora cea mare! Bun. Personajul principal la noi în serie vă voi spune imediat. Este această fetiță mică, sora mică. Vă voi prezenta imediat toate personajele. Bun. Luisa este menajera noastră. Hello. Aceasta este Luisa. Mai departe, o secundă. Ăsta e telefonul surorii mele, dacă vă întrebați. Mi-am văzut aici numele pentru că nu puteam să le țin minte. Mai departe, mama... Mi-am luat mâine la mama? Ela. Numele mamei este Ela. Numele tatălui este Cătălin. Aici este și tata. Sora mică Isabela, personajul nostru principal. Și sora mare, de care vă spunem că este mai închisă, este Amelia. Aceasta. El este William, el este Alex și ea este Luisa. Am spus, ea este Luisa. Trebuie să vă spun adevărul golgoluț. Cine a făcut aceste nume? Eu le-am făcut. Am stat zile și noaptea asta 7 ore și 25 de minute. Am muncit. M-am zbătut. Este cuvântul ăsta? Zbătut? Am zbătut? Zbătut. Definiție și zbătut. Cinuială. Ok. Ok, cinuială. Așa, ceva de genul. De acolo, prin zona aceea. M-am zbătut foarte mult. Am lucrat atâtea ore ca să iasă aceste nume atât de frumoase pentru aceste personaje. Pentru această familie minunată. Glumesc, frăția mea l-a făcut. Aisa cred că va fi prima care se va uita la acest videoclip. Aisa, mulțumim că ne-ai făcut aceste nume minunate pentru caracterele noastre din Pazoo Avatar World. Așa, și haideți să începem cu prezentarea. Nu vor rămâne așa personajele, în primul rând nu va rămâne până în videoclipul 1. Nu va rămâne servitoarea, nu, menajera, nu place de servitoarea, menajera, nu va rămâne cu părul acela. L-am făcut din greșeală când mă jucam și am zis, spray, l-am activat. Nimic, Alesia. Bun, am dat cu spray și o să-l fac înapoi blond,
cum era. Mama nu o seamănă cu hainele acestea și nici tata. Am făcut un videoclip, dar din păcate, domnul YouTube mi l-a dat jos. De ce? Întrebați-l. De ce? De ce? N-aud. Ok. Mi-a dat jos. A fost un videoclip atât de fain, doamne, mi-a plăcut atât de tare cu noul update. S-a dus. Ai făcut videoclipul degeaba. Te-ai chinuit o oră întreagă ca să ți-l ștergem. Da. Foarte drăguț. Dacă vă întrebați ce am în cutiile acestea, am aici niște recuzite pentru trupă, pentru că am pregătit ceva super, super șmecher. Dacă o să și postez, dacă am eu ce în cap. Aici tot pentru trupă. Nu. Da, nu. Pentru local. Atât. Pentru local. Pentru că personajul nostru principal, în primul sezon, va avea o trupă cu prietenele sale. Cine vorbește de mai de mult timp știe despre cine vorbesc, prietenele sale. Avem și un cățeluș pe aici, Puffy, și o pisicuță, dar nu știu pe unde sunt. Avem pe aici cățeluș, nu? La un moment dat. Da, avem și animalele companie. Puffy, era și el, da, în seria trecută. L-aș vrea pe el, dar momentan cred că vom rămâne cu acest cățeluș până în episodul viitor. Sau, hai să-l facem noi acum. Vom face acum cățeluș, voi da camera acolo. Pentru că s-a băgat un nou update unde facem și caracterele, unde le facem de cum vrem. S-a băgat aici putem să facem pisicuțe și cățeluși. Voi face un pisic acum și un cățeluș. Facem din dată cățelușul. Eu o să fie mini. Hai să fie mini. E drăguț. Ăsta nu prea îmi place. Ba da, așa era și Puffy. Vreau să fac exact ca Puffy, că Puffy era atât de frumos și inocent. Mi-i dor de Puffy. Dar cum arăta Puffy? Cum arăta Puffy? Să-ți că mă duc să-l cumpăr de la magazin. Dar stai că nu mai era la magazin, că l-am cumpărat eu. Hai de mine și de mine. Mă duc la hotel, poate acolo. Mi-e dor de Puffy rău de tot. Dai măcar animalul meu, la fine. Ba da. Nu, e animalul la personajul principal. Trebuie să doi. Puffy. Să apăsăm pe etajul 2. Ding dong lava, ding dong lava. Bun. Aici avem baia. Nu e, dar vedem la etajul 3. Dar dacă nu-l găsesc, mă duc la magazin. Apropo, azi a fost vineri, ultima zi din februarie. Nu? Nu. Tot ce pot să zic că mâine e sâmbătă și e marțișoară. Deci am primit marțișoare. Acesta de la Erica. Super drăguț. O prietenă mea. Aici, de la un băiat, Luca. Nu de la Luca, de la mine din clasă. Această inimioară foarte drăguță. Și mai am foarte multe așa. Pentru că unii copii vor da luni. Așa, la Pet Shop mergem împreună să luăm cățelușul meu. Eu am crezut că videoclipul o să fie de 2-3 minute și cam cred că așa o să fie. De cât timp? De 8 minute ce repede a trecut timpul, Doamne, vă ador. Pe voi, nu pe mine. Bine, mă ador și pe mine normal, dar și pe voi. Am crezut că intra cineva. Să luăm pentru videoclipul următor un hamster. Să luăm un hamster, mă? Hai să luăm un hamster. Da, pentru videoclipul viitor. Da, și Puffy. Facem un Puffy. Fac eu un Puffy. Să facem un videoclipul următor un Puffy. Și o piscine. Și luăm și un șobolan ăsta mare. Îmi plac așa de tare iepurașii. Mă fut și un iepuraș și iubesc. Lucy, care de fapt era Lucică. Eu vă dați seama că am avut un iepure acum 5 ani de zile în urmă și eu acum o lună am aflat că era un băiat și tot timpul ăsta am crezut că e fată. Și acum am 10 ani, deci după 5 ani am aflat și eu că iepurele meu era de fapt băiat. Acum nu mai am de 4 ani. Așa,
Luăm ori un iepure, ori un hamster. Eu vreau hamster, să fiu sinceră. Că-i drăguț. Și iau 2, că după aia se supără. Și mi-e milă de ei. După asta nu pot să las aici. Le amândouă într-o cușcă, că mică le-i frică. Și că plâng. Nu. Nu, iau un hamster, iau 2 hamsteri. Un pufi și un pisi. Bine. S-a făcut. Acesta a fost și videoclipul. V-am spus, am creat aceste nume superbe, eu singură. Stop, gata. Prietena mea l-a creat. Aisa. Încă o dată, îți mulțumim. Și cam atât a fost cu videoclipul de astăzi. A fost mai mult o introducere nouă serie. Și de data viitoare ne vedem cu episodul 1, sezon 1. Familia, nu am dat nume, dar vedem. Eu am fost Alicia, bye bye. Cum opresc camera, așa, perfect.